Astăzi, topul celor 7 semne care ne arată că nu ne plăcem cu adevărat, că nu ne iubim. Cu atenție, cu grijă, fără judecată, cu o anumită gentilețe, dar și cu o analiză psihologică puțin mai intensă, o să vedem împreună care ar fi cele 7 semne că nu te iubești, că nu te placi, dar că încerci totuși din răsputeri să ascunzi acest lucru, mai ales față de tine. Da, mai ales față de tine, aici este problema. 7 semne că îți ascunzi această lipsă de autoapreciere față de miracolul care ești cu adevărat. Orice formă de viață este un miracol. 1. Încerci să-ți modifici imaginea fizică pe rețelele de socializare. Îți faci fotografii, video, publici imagini cu tine în diferite ipostaze, dar prin acele imagini tu demonstrezi o altă persoană. Ai recurs la niște filtre din acelea extreme care îți schimbă cu adevărat fizionomia, fizicitatea, care te fac să pari altcineva. Desigur că simpla cameră de filmat de la un telefon, atât când faci fotografii, cât și atunci când filmezi, deja ne schimbă puțin, ne întinerește. Dacă pui un filtru de lumină, cum pun și eu, deja mai taie câțiva ani din viață. Te întinerește simpla lumină adăugată unui video sau unei fotografii. Hai să zicem că mai acceptăm câte o mică chestie de genul acesta, în primul rând, pentru că așa sunt făcute telefoanele. Dar atunci când vrei ca alții să te vadă mult mai tânără, mai diferită de cum ești, tu femeie sau bărbat, mai frumoasă, între ghilimele, când vrei să pari total altcineva, înseamnă că nu accepti fizicitatea ta, nu te placi în realitate, nu accepti trecerea anilor, nu îți accepti viața, experiența pe care ai avut-o și nu accepti viața așa cum este ea, cu tine așa cum ești tu, înăuntrul vieții, în expresia vieții, dar și că îți disprețuiești fizicitatea, adică nu ai valoare, nu ai preț, te disprețuiești așa cum ești. Din păcate, cunosc până și psihologi care nu se arată pe online, pe rețele de socializare, așa cum sunt ei în realitate, dar au pretenția ca să mergi la ei să-ți facă psihoterapie. Adică au pretenția că ajută oamenii ca să fie ce? Bine cu ei înșiși, să se adapteze așa cum sunt unor situații, să adapteze situațiile și la forma lor de expresie reală. Mulți își caută parteneri pe online, păcălindu-i că arată într-un alt fel decât arată în realitate, având pretenția ca aceștia să-i placă, să îi iubească, chiar dacă lor nu le place cum sunt în realitate. Deci acesta este un punct top, primul, că nu te placi și nu te iubești, afișându-te într-o altă formă decât cea în care existi în momentul actual. 2. Încerci să pari altcineva din punct de vedere al personalității, al caracterului, al temperamentului. Personalitatea oricum include temperamentul, caracterul, acest caracter care se modifică pe tot parcursul vieții.
Dacă există o conștiință de sine și o dorință de transformare, se modifică caracterul, se modifică personalitatea, dar aceasta, personalitatea, include și anumite aptitudini născute, dobândite, pe lângă acest temperament cu care ne naștem și care este cam rigid. Include personalitatea și o moralitate, un mod de a ne exprima pe noi înșine, o conștiință de sine, care sunt maleabile. Desigur, întreaga personalitate se poate modifica de-a lungul vieții dacă nu există o tulburare de personalitate gravă, dar și această tulburare de personalitate gravă se poate modifica dacă se lucrează intens în psihoterapie, în fața unui psihoterapeut. O persoană care nu se iubește pe sine, nu își iubește nici personalitatea, nici modul de a exista, nu doar fizicitatea, așa că ea se va afișa, și este plină lumea de astfel de persoane, se va afișa în public pe rețelele de socializare ca fiind, cum? Mai veselă decât este în realitate, fără cusur, fără probleme, fără umbre, fără părți negative. Va vrea să pară mai intelectuală, mai spirituală, mai evoluată, vrea să arate că are o viață interioară și exterioară bogată, că face multe lucruri. Acea persoană va fi robotică, va vorbi ca un robot. Oamenii care vorbesc din interiorul lor, care sunt în legătură cu sinele, nu sunt oameni robotici când vorbesc. Chiar astăzi de dimineață am ascultat vocea reală a unui teolog. Nu este român, este italian, în fine, și are origini evreiești. Un teolog care înțelesese, m-am ajuns din greșeală la acel video, că este foarte cunoscut, că este cunoscut lucrările, că sunt cunoscute cărțile, dar pe online se aude o altă voce care vorbește în locul lui, o voce robotică. Multora dintre cei care l-au ascultat în original nu le-a plăcut vocea reală, pentru că se mai bâlbâia, se mai încălcea, vorbea cu gândurile personale, din cunoștințele personale. Și mulți spuneau, era mai bună vocea celui care citea textele. Păi logic, că dacă tu nu gândești ceea ce vorbești și doar reciți sau memorizezi ceea ce spun alții și vorbești ca un robot sau o perfecțiune, bineînțeles că nu ești original, nu ești autentic. Vrei să fii văzut ca și alții, nu așa cum ești tu. În realitate, persoanele care vor să pară altcineva, ca o altă personalitate, sunt persoane care de cele mai multe ori în viața reală sunt triste, de cele mai multe ori mereu, pentru că tristețea vine și dispare mereu din viața noastră. Au gânduri depresive, la fel ca și alții, au anxietăți, au o viață banală și cei care fac în continuu lucruri extraordinare până la urmă devin banale pentru ei, da? Au o viață de care ei nu sunt mulțumiți. Când te iubești cu adevărat, tu nu vrei să pari altcineva în fața publicului, a celor care te urmăresc pe online, Facebook, TikTok, bla bla, toate rețelele de socializare. Poți să-ți arăți în adevărata ființă, adevărata personalitate, vorbești mai bâlbâit, trăiești și bine și greu, ești și veselă și tristă, ești și depresivă și într-o formă de bucurie, adică ești
om normal, ai o viață normală, ai momente de tristețe, ești trist, ai momente de bucurie, ești bucuros, nu râzi în continuu, nu vorbești perfect și tot. Când te iubești pe tine, poți să îți arăți adevărata personalitate fără să-ți fie frică de critica externă, pentru că nu te critici tu, nu te autosabotezi, pentru că știi, ești și conștient că nimeni de pe lumea asta nu este perfect și nimeni dintre cei care se arată astfel pe rețelele de socializare nu sunt așa cum par perfecți. Cu adevărat, foarte puține persoane sunt autentice, se iubesc pe sine și pot să se prezinte oamenilor și cu defectele lor. 3. Te plictisești cu tine foarte des. Dar asta este doar o aparență de plictiseală. De fapt, nu reușești să petreci timp cu tine, să te auzi pe tine și ai nevoie mereu de excitații externe, excitații care vin de la alte persoane sau de la acțiuni care făcute de alții sau prezentate de alții, spectacole, filme, orice se poate veni din exterior, de cineva care să te ridice din starea în care ești. Această așa zisă plictiseală cu tine înseamnă că tu nu suporți să-ți auzi vocea interioară care se lamentează, care se critică, căreia este frică de viață, de moarte, de necazuri, de boli, de bătrânețe, de trecerea timpului. Aceste persoane cred că se plictisesc, am auzit de foarte multe ori în viață, eu mă plictisesc repede, eu nu pot să, de fapt, nu fac altceva decât să evite ca să rămână cu ele însele, cu gândurile lor, au nevoie să se mențină în acțiune, în mișcare, dar plictiseala, statul cu sinele, da, aduce o evoluție, aduce momente în care poți să te gândești, să te analizezi sau efectiv să odihnești mintea după ce ai pus-o în continuu la acțiune, la relații, la povești cu ceilalți. Ai impresia că doar ție ți se întâmplă asta, că doar tu ești în această stare de plictiseală, de fapt este frica față de sine și neiubirea față de sine și vrei să stai cu alte persoane despre care tu crezi că nu au acea turuială continuă și care nu se plictisesc cu ele însele. Însă, același lucru li se întâmplă și acelor persoane care și ele caută mereu compania altora, nu se iubesc, nu se apreciază și nu vor să-și asculte acel eu interior care, da, are și durere. După cum spuneam la punctul 2, avem și părțile umbroase, astfel că dacă ești mereu în starea aceasta de plictiseală cu tine, în mod sigur nu te iubești cu adevărat. 4. Vrei ca totul să fie în ordine. Casă, copii, soțul, mașina, să ai control total asupra exteriorului, iar exteriorul să fie mereu ordonat, pus la punct. Aici este evidentă lipsa de iubire și de plăcere a sinelui, pentru că, așa cum spunea Eminescu, noi din haos ne-am născut și ne întoarcem în haos, iar concentrarea pe a ține casa în control, perfectă ordine, mașina, perfectă ordine, locul de muncă, perfectă ordine, te împiedică să ieși din acest control, să intri din când în când în haos, pentru că tu în haos trăiești liber, fluidizezi cu evenimentele care vin și ele libere, necontrolabile, să accepti aceste haosuri
ca să-ți îmbogățești experiențele și să fii creativ. Persoanele care își impun lor o ordine mereu perfectă, de fapt, își împiedică partea creativă să funcționeze, pentru că nu le place modul lor creativ de a fi, nu au curajul să se lase libere, nu se iubesc în situațiile în care nu au control și pot să fie libere și alții să le vadă într-o situație de nepregătire, sunt nepregătită, nu știu ce să fac, da? Dacă eu mă plac așa cum sunt, pot să stau și într-o dezordine o vreme, pot să-i văd și pe alții dezordonați o anumită perioadă și nu simt că mă sufoc. Acest lucru vine din educația primită și din faptul că ți s-a spus că dacă nu faci în continuu ceva, nu ești perfect și nu poți să fii iubit și nu poți să fii apreciat. De obicei, persoanele care țin totul în control au o creativitate destul de scăzută, dar și o iubire de sine scăzută. 5. Critici, judeci, dar și pedepsești pe alții pentru anumite defecte pe care le ai tu, pe care le vezi ca defecte. Deci te vezi o persoană destul de defectată. Care sunt acele lucruri? Iar acele lucruri tu nu le suporți să le vezi în tine. Atunci le vei observa imediat în alții și, nesuportându-le, le vei critica. De exemplu, inconsecvența. Te disprețuiești, nu te placi, nu te iubești pentru că ești inconsecvent. Dar când observi inconsecvența la alții, imediat o observi și o critici și o subliniezi. Sau nu te consideri o persoană de succes. Succesul este al acțiunilor, nu al oamenilor. Om de succes este o afirmație narcisistă. Poți să ai succes cu o acțiune o perioadă, iar după aceea să nu mai ai succes. Poți să ai succes cu ceva ce ai creat, poți să ai succes cu acea creație poate toată viața, dar nu ești tu de succes, că este munca, acțiunea are o anumită răsplată, o anumită considerare, este observată. Okay? Ce ai să faci? Ai să-i critici pe cei care au succes sau pe care nu au succes, da? Subiectul ăsta o să-l observi mereu. În fine, exemplele pot fi multe. Te urăști pentru că ai kilograme în plus și vei fi atentă mereu sau atent la cei care au kilograme în plus și le vei observa, chiar dacă nu le verbalizezi. Foarte mulți suntem deja educați și poate nu verbalizăm, dar unde facem asta? La interior. Dacă ajungi să te iubești, să te placi cu defectele tale, cu neajunsurile tale, le observi și povestești cu ele deschis. Doar așa acele lucruri se pot transforma, modifica sau pot rămâne chiar așa și se pot accepta ca făcând parte din viața noastră. Începem să ne iubim când avem o autocompasiune, o drăgălășenie pentru noi așa defectoși cum suntem. 6. Te pedepsești. Aici și eu am încă mult de muncit. Da, am ajuns la punctul 6 și pot acum ar fi trebuit să o spun de la început, că voi prezenta diferite topuri de diferite multe alte puncte din punct de vedere psihologic, fără ca să mă pun la nivelul de eu am ajuns acolo la perfecțiune. Nu. Eu am ajuns să studiez ani și ani partea aceasta psihologică. Îmi este poate mai simplu, adică acțiunii mele îi este mai simplu să ajungă la anumite analize, la anumite concluzii, dar asta nu mă scoate din imperfecțiunea pe care o am, cu care reușesc să trăiesc destul de bine. Te pedepsești mereu, punctul 6. Aici eu mai am de muncit și eu încă duc
muncă de lămurire cu creierul meu să nu mai acționeze doar așa cum am fost obișnuit, pentru că pedepsele din copilărie au consecințe foarte mari asupra perioadei noastre de oameni adulți, bătrâni, foarte bătrâni. Ne-au făcut să nu ne placem și să nu ne iubim și să fim foarte pedepsiți pentru acțiunile noastre. Adică, în ce fel? Nu îți dai voie să guști în liniște o pace interioară, un moment de relaxare, să ai alte plăceri în afară de ce? În afară de cele care vin din adicție, adică din dependențele periculoase. Mâncatul, fumatul, cumpăratul, bârfitul, invidiatul, veșnica suferință, veșnica lamentare, veșnicele cure de înfrumusețare sau de slăbit sau tot ce facem în mod obsesiv, repetat, sunt de fapt adicții și acestea nu sunt plăceri, chiar dacă noi când mâncăm până și o viață sexuală exacerbată, da? Nu sunt plăceri. Plăcerile reale vin atunci când tu poți să simți stare de liniște, de calm, de meditație, de contemplare. Poți să simți acea stare de plictiseală pe care o spuneam la început, adică să stai pe o bancă, să privești lumea, dar cu încredere, să analizezi oamenii, dar să fii drăgălaș cu lumea, să ai momente în care să-ți dai seama cât de mult ți-a dăruit viața, să ai recunoștință față de viață, față de tine, față de modul tău de a exista, să te plimbi uneori haotic, să nu faci nimic, să stai pe gânduri, să te gândești cu recunoștință la ceea ce nu ți s-a întâmplat în viață, nu doar la ceea ce ți s-a întâmplat. De exemplu, în una din seriile trecute veneam cu mașina, îl dusesem pe băiatul meu undeva, dar trebuia să-și recupereze mașina lui dintr-o altă parte și mă gândeam, niciodată nu am stat cu adevărat să analizez, conduc de zeci de ani, am avut doar mici incidente, accidente mici, extrem de mici, trântită poarta sau am atins o altă mașină cu spatele, dar foarte puțin. Și nu reușesc în mod periodic să mă gândesc, să mă bucur, să fiu recunoscătoare că, deși fac această acțiune foarte periculoasă, a conduce mașini este periculos, suntem mereu în pericol și că am scăpat de orice eveniment grav. Și mi-am dat seama, Doamne, uite, asta este o bucurie pe care mi-am oferit-o, recunoștința față de viață, față de, poate și de mine, că am condus bine, atentă sau așa mai departe. Okay? Să otrăvești corpul cu mâncat mult, fumat, am de lucru și eu, da, sau băut mult, sau să te duci în continuu, să faci sport sau să călătorești în continuu. Și astea sunt adicții și astea sunt moduri de a otrăvi corpul. Nu de a-ți da timp real, de a te bucura de tine, de a te prețui pe tine, de a vedea ceea ce ai făcut bine sau nu ai făcut rău. Deci, când te pedepsești prin adicții, dar nu te bucuri de ceea ce ai făcut bine sau nu ai făcut rău, atunci nu ai o iubire de sine bună, sănătoasă, completă. Și 7, nu ai capacitatea să stai în oglindă și să vorbești cu tine sau chiar prin casă să ai un dialog sincer cu tine, deschis, verbal, să-l auzi, să fii prietenul tău cel mai bun. Cineva îmi scrisese la un short de pe celălalt canal
da, ce frumos, eu sunt prietena lui Isus. Isus este primul meu prieten, nu sunt eu. Și eu m-am gândit, da, ce frumos, da. Ce înseamnă asta? Vrei să pari mai spiritual, mai religios decât ceilalți? Pentru că eu indic că fii prietenul tău cel mai bun, dar eu nu mă așez deasupra și spun eu l-am pe Isus. Asta este cea mai mare prietenie. Această acțiune mi s-a părut de superioritate spirituală, o doză narcisistă bună. Ce înseamnă că ești prieten cu Isus? Adică lui îi ceri, îi te lamentezi, îi pretinzi și ce faci? Te eviți pe tine, eviți discuția cu tine, te scoți pe tine din ecuația asta de prietenie. Este o formă de înșelătorie și nu de religiozitate, înșelătorie spirituală. Tu nu te apreciezi pe tine, dar te pui pe un nivel spiritual foarte mare și atunci ești obligat tu, cel care mă auzi pe mine, să mă apreciez, pentru că eu nu mă apreciez, eu doar mă laud cu aceste spiritualități ale mele. Poți fi prieten cu orice personaj religios, cu oricare formă de dumnezeire, dar dacă tu nu ești prieten cu tine nu reușești să discuți deschis, să vorbești efectiv în oglindă, să-ți observi fizicul, fața, defectele, totul și să te îndrăgești că ești prietenul cel mai bun, înseamnă că nu ai valoare în ochii tăi, nu te consideri demn de viața pe care o trăiești, de rolul material în care joci pe acest pământ și nu te privești sincer, cu iubire față de tine. De cele mai multe ori, mulți oameni devin spirituali sau foarte religioși pentru că ei vor să fugă de sine, agățându-se de aceste idei care li se par extraordinar de mărețe. Dacă nu te iubești pe tine, la fel cum îl iubești pe Isus și nu ești prieten cu tine, la fel cum ești prieten cu Isus, dacă asta vrei, și verbalizezi asta, El te aude și sunt convinsă că ți-ar trage o pălmuță la fund auzindu-te vorbind astfel. Dumnezeu este peste tot, este omniprezent, le aude și le vede pe toate, dar mai ales vede modul cum te agăți de El ca să eviți să te agăți de dialogul cu propria ta persoană, pretinzând că vorbești mai bine cu această entitate spre care încă nu se știe exact cine și cum este, dar eu o consider măreață, iar dacă eu vorbesc cu măreția aceea, devin și eu măreață. Este o minciună față de sine și nu cred că lui Isus, această entitate dumnezeiască, i-ar plăcea o astfel de minciună. Dacă ți-a plăcut expunerea acestor 7 puncte care trădează neiubirea de sine, distribuie-le și altora, abonează-te gratuit la canal. Acest canal va merge înainte sub această formă. Am renunțat la expunerea de cunoștințe istorice, ezoterice, poate voi face un alt canal separat pentru acelea. Și scrie în comentariu cum crezi tu că te iubești sau nu te iubești pe tine. Desigur, aceste 7 puncte, cum spuneam, nu sunt legi, sunt niște observații mai degrabă ale mele și pot fi chiar combătute sau li se pot adăuga alte puncte. O zi bună, dar să nu uiți like, abonare, comentariu și să ne vedem data viitoare cu un alt top, să vedem ce mai iese de pe acest canal și prin acest canal. O îmbrățișare!